Frumoasele mele balanțe, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea generală pentru luna februarie. Țineți cont de acest aspect, este generală, luați doar dacă rezonează vreun mesaj cu situația voastră, dacă nu, lăsați-l aici. În primul rând vreau să vă anunț că o să facem crucea celtică. Mi-a venit din nou dorul de a face această etalare și în al doilea rând o să vă anunț că am gâtul un pic iritat. Soțul meu a pescuit un pui de gripă și probabil că a decis să vină și pe la mine. Nu am simptome, altfel de simptome decât o iritație pe gât, însă voi încerca să vorbesc cât mai calm, că eu am decibelii cam înalți. Și cam asta e. Sper să nu fac foarte multă gălăgie încercând să-mi reglez glasul. Energia ta în această lună, judecata. Ok, energia ta poate fi una de... poate un pic mai critic, fie cu tine, fie cu o anumită situație din viața ta, fie cu o anumită persoană. Poate fi o energie deschisă către un soi de pasărea Phoenix, dacă vrei, un soi de renaștere. Poate fi o energie centrată pe a asculta și alte opinii în afară de cele proprii. Poate fi multe alte, hai să spunem, manifestări în această carte, însă vom rămâne la ceea ce am spus ca să vedem dacă pe parcursul etalării mai găsim o altă explicație acestei energii cu care tu vei fi, hai să spunem, nu știu, în care tu te vei afla. Situația în luna februarie, 9 de cupe. 9 de cupe este o situație satisfăcătoare, să spunem așa. O să te simți, hai să numim așa, da, hai să zicem satisfăcut, mulțumit cu ceea ce se întâmplă. Avem justiția, ok. Cred că vei rezolva și un nou început. Vei rezolva anumite lucruri sau se vor rezolva anumite lucruri în luna februarie, în ceea ce te privește, depinde de evenimentele fiecăruia. Putem să vorbim despre faptul că pentru unii dintre voi terminați un proces, nu știu ce să spun, un proces, o muncă îndelungată cu voi înșivă pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi un divorț, în sfârșit se dă un verdict, pentru alții dintre voi mândria personală de a fi în sfârșit în energia adevărului pur și de ce nu, a riscului într-un fel sau altul, să îndrăznești, să-ți dai voie să începi un nou ciclu. De-aia vorbim de un soi de renaștere aici. Vorbim despre lucruri bune, o mulțumire, o satisfacție interioară pe care o veți simți majoritatea dintre voi. Sunteți pregătiți sau veți fi pregătiți ca începând cu luna februarie sunteți pregătiți de un nou început, de un nou drum. În mintea ta sau partea ta mentală conștientă avem treiul de bâte. Treiul de bâte este cartea celui care vede panoramic, este cartea celui care are o viziune de viitor, are un plan pe termen lung și știe ce conține acel plan. Cel puțin asta știe. Nu știe când va ajunge acolo, însă știe cam ce își dorește pentru viitorul lui. Hai să vedem. 6 de monede. Da, e foarte, hai să spunem așa, foarte clar pentru unii dintre voi. În mintea voastră lucrurile stau foarte clar. Și avem judecata care se repetă aici. Da, deci mie vine să spun că e mult mai multă conștiință. Pentru foarte mulți dintre voi, conștiința se deschide, se ampliază, crește și este centrată pe adevăr, este centrată pe creștere, este centrată pe generozitate, reciprocitate
E o lecție cumva aici, o lecție pe care tu în sfârșit ai instalat-o sau s-a instalat în capul tău și știi ce vrei și știi probabil ce nu vrei pentru viitorul tău. Foarte tare, foarte frumoase ies etalările pe luna februarie. În subconștient avem Regina de Cupe. Regina de Cupe este, hai să o numim, dacă vreți, iubire pură. De multe ori se spune că Regina de Cupe reprezintă iubirea necondiționată. Pentru mine iubirea necondiționată nu înseamnă ce înseamnă la nivel general, cum este explicată. Nu, pentru mine iubirea necondiționată e altceva. În fine, nu intru în amănunte. Vorbim despre faptul că tu, în subconștient, știi că ești o persoană iubitoare, generoasă, sensibilă. Știi că ești o persoană care îmi vine să spun, s-a reconstruit pe ea însăși. Simt să transmit că foarte mulți dintre voi aveți mai multă încredere în voi începând cu această lună decât ați avut până acum. Și avem Marele Preot. Foarte multă liniște și stabilitate în interiorul tău văd. Și la nivel subconștient. E ca și cum abia acum știi nu știu dacă neapărat știi cine ești, însă știi cu ce se mănâncă cine ești. Nu știu de ce mi este mesajul așa. Ești o persoană care oferă foarte mult din punct de vedere emoțional, oferă stabilitate, oferă siguranță, oferă sinceritate și oferă acea iubire pură, pe care nu vreau să o numesc necondiționată, ci iubire pură. Însă, acum, în acest moment, tu fiind o persoană, hai să spunem, renăscută, dacă vrei, fiind în energie de sinceritate, adevăr, generozitate, reciprocitate și stabilitate, mie îmi lasă impresia că tu știi cine merită și cine nu, cine te merită și cine nu te merită, știi cine merită generozitatea ta și cine nu. Și asta este foarte bine pentru că mi-aduc aminte în alte etalări când vedeam că pur și simplu erați genul de oameni care ofereați tuturor, fără niciun fel de triere a persoanelor. Și de acolo vedeam foarte multă suferință. Aici este adevăr pur, este conștientizare pură la voi și de aia spun că acum știi cu ce se mănâncă cine ești. Da. Foarte frumoase mesaje. În trecut avem Împărăteasa. Împărăteasa pentru mine reprezintă energia cea mai completă dintre toate. Adică este persoana care știe cine este, știe ce merită, nu are nevoie, să spunem așa, de nimeni care să îi confirme cine este și ce merită. Ea pur și simplu este, emană bunătate, generozitate, însă fără să-și piardă propria energie sau propria poziție. Văd că în trecutul vostru probabil mulți dintre voi ați făcut o muncă personală. Ați făcut. Avem forța. O muncă personală pentru ce? Pentru a vă împuternici, pentru a deveni din ce în ce mai puternici, nu pentru a-i controla pe ceilalți, ci pentru pur și simplu a deveni sau a vă convinge voi că puteți să fiți o persoană puternică. Așa vine mesajul. Nu, unii dintre voi nu ați crezut că se poate sau nu ați crezut posibilă această transformare, însă vedem că s-a putut. Nu a fost ușor. Munca cu noi înșine
Nu este ușoară, dragii mei. Cine zice că, vai, ce simplu este să muncești cu tine și să te transformi, nu, nu. Aici am foarte multă putere personală în toate aceste 3 cărți. Doar că puterea personală descrisă de fiecare carte în parte este diferită. Aici este acea putere personală conștientă, înnăscută în noi, pură, da? Ca și cum știm că suntem valoroși, fără să ne zică nimeni. În Cartea Forței, puterea personală ține de inteligență, da? Pentru că aici, deasupra capului acestei persoane, avem semnul infinitului. Și aici este vorba despre știu cât de multă putere mentală am, știu cât de mult echilibru mental și control sau autocontrol al gândurilor mele care mă invadează. Am autocontrol, am putere, am această putere personală să mă lupt cu cine o fi sau cu orice problemă, că nu vorbim despre luptă fizică, corp la corp, da? Vorbim despre dominarea gândurilor noastre. E un alt fel de putere, e o alt fel de putere personală. Și aici este soldatul rănit care a trecut prin foarte multe evenimente și care de foarte multe ori acele evenimente au ajuns aproape să-l îngenuncheze, însă nu au reușit. Aici este acea putere personală a acelui soldat care se întoarce de pe câmpul de luptă al vieții, care chiar dacă este rănit, încă mai are forță să mai lupte, încă mai are forță să se mai țină pe picioare, chiar dacă poate se simte slăit de puteri. Deci toate cele 3 cărți arată o muncă personală pe care unii dintre voi ați făcut-o. Mă bucur să văd acest lucru pentru că în ultima perioadă la balanță a fost un dezastru total. Hai să vedem. În următoarele 3 luni. 2 de cupe. 2-ul de cupe este cartea. Se spune că e cartea sufletelor pereche. Se spune că este cartea celor care au afinitate foarte mult între ei. Vorbim despre, de ce nu, contracte, colaborări, parteneriate. Vorbim despre o nouă relație, da? Acea persoană care în sfârșit apare, acea persoană pe aceeași undă cu tine cu care vei avea foarte multe lucruri în comun. Hai să vedem. Nouă de monede. 9 de monede, cartea mândriei. Mândriei și a eleganței. Când vorbim despre balanță, trebuie să vorbim despre eleganță. Și avem 2-ul de monede. Aici este despre... Hai să spunem că și dacă aveți o relație și dacă nu aveți aici, în următoarele 3 luni se activează partea relațională. Pentru cei singuri poate apărea cineva, pentru că ceea ce vedem aici, deja energia ta este alta și deja vei atrage altceva sau altfel de persoane și putem să vorbim despre faptul că atragi acea persoană pe care în sfârșit o meriți, care este pe aceeași undă cu tine. Dacă sunteți într-o relație, vorbim despre relația voastră este pusă în focusul vostru este pus pe relație, focusul amândorura, atenție, da? Pentru cei singuri ar putea să existe varianta că veți avea dubii în momentul în care va apărea această persoană, veți avea dubii sau veți cântări cu foarte mare atenție și din poziție de respect de sine dacă într-adevăr această persoană merită să intre în viața voastră. Cumva nu că o veți cântări și compara cu alte persoane din viața voastră, însă este un soi de... Nu știu dacă e vorba de probă, o pui la probă ca să vezi dacă într-adevăr este persoana care merită să intre în viața ta. Poate fi și e foarte bine așa, de ce nu? Da?
Pentru cei care aveți o relație, aici relația voastră, după cum am zis, focusul va fi pus pe relație, care, hai să spunem, ce vrea să ne spună acest focus pe relație este pe echilibrarea tuturor acelor sau, nu știu, repunerea pe picioare a tuturor acelor lucruri care au făcut să se dezechilibreze relația din cauza mândriei. Orgoliul, de foarte multe ori, eu mereu spun, nu are ce să caute orgoliul sau ego-ul în relații, însă de foarte multe ori cădem în acest păcat și eu și toată lumea cade la un moment dat, da? Dar aici este despre, ok, hai să ne centrăm pe noi, dacă ne dorim această relație, dacă încă mai avem acea afinitate emoțională și amândoi ne dorim același lucru, hai să rămânem centrați pe noi ca relație. Nu mai stăm să lăsăm mândria să-și bage nasul și să ne împiedice să avem o comunicare, pentru că aici avem comunicare, cum spun, lină și empatică, da? De la suflet la suflet. De-aia spun, poate că e nevoie să se pună acest focus în următoarele luni, dacă vedeți că intervine mândria sau fiecare dintre noi ne deranjăm, da, eu mă deranjez că mi se pare că nu m-ai respectat, celălalt și el se deranjează că îi se pare că nu l-am respectat, deci aici, nu, hai să vedem, dăm explicații, asta înseamnă pentru mine, cel puțin acum, în acest moment, asta îmi transmite acest mesaj. Provocarea. 3 de monede. 3 de monede ca provocare. Vrea să ne spună că e nevoie de colaborare. Sunteți provocați să colaborați alături de cei din jurul vostru. Nu contează că vorbim despre colaborare la locul de muncă, nu contează că vorbim despre colaborare cu parteneri, cu persoane din familia noastră, cu prieteni, colaborare. Să căutăm, pentru că 3 de monede este cartea căutării, să căutăm să fie bine, să căutăm să rezolvăm, să căutăm răspunsuri, să căutăm, cum am zis, nu știu, rezolvări, da. De aia se numește colaborare. Hai să vedem. Rege de spade. Ok, vrea să se întoarcă și asta. Hai să o luăm. 4 de monede. 8 de monede. Și 2 de bâte. Faptul că va exista o provocare pe colaborare, dragii mei, indiferent care ar fi ea, după cum am zis, poate fi din cauza unui mie vine să spun minte înțepenită, nu știu de ce. Sau anumite argumente, pentru că întotdeauna spadele înseamnă mintea noastră sau, mă rog, gândurile noastre și vorbele noastre, da? Cei care simțiți că sunteți blocați în ceva ce țineți pe al vostru, o țineți pe a voastră așa, nu știu, o idee fixă, o idee de care nu vreți să vă dezbărați, că de-aia o frază sau, da, e ca și cum, eu mereu spun bla bla bla, puncte. Dacă ești provocat să colaborezi, ești provocat să colaborezi până la capăt. Indiferent de ideile pe care fixiste sau fixe pe care le-ai avut sau de limbajul sau exprimarea fixistă pe care ai avut-o, aici e nevoie de eforturi de a învăța într-un fel sau altul, să vezi altfel lucrurile. Pentru că 2 de bâte este cartea celui care e, hai să zicem, ambițios. Când sunt ambițios și o țin pe mea, nu rezolv absolut nimic aici. Ești invitat, provocat, mai repede spus.
provocat la conversații care să-ți arate că ești fixist în ceva anume și că e nevoie să vezi lucrurile altfel și că e nevoie să faci și tu anumite lucruri, o anumită muncă de a schimba repertoriul gândurilor sau repertoriul vorbelor tale. Cam asta este ceea ce simt să-ți transmit acum. Surpriza. Regină de monede, pardon. Vorbind despre monede și vorbind despre regina de monede, surpriza poate fi din punct de vedere financiar sau poate fi din punct de vedere maternal. Regina de monede este mamă, regina de monede este generoasă, regina de monede poate fi o prietenă, poate fi energia ta, vorbim despre mama răniților din punct de vedere negativ. Surpriza este dacă are legătură cu finanțele, poate fi vorba despre o stabilitate financiară sau, mă rog, o siguranță din punct de vedere financiar, așa că aș putea spun că de moment pare că surpriza este una benefică. 9 de cupe avem aici, care se repetă. Dacă ar fi să o iau la nivel personal, surpriza ar putea să fie că în sfârșit reușești să vezi, wow, reușești să vezi în ceea ce te privește, da? Aici, în ceea ce te privește, reușești să vezi că tu te simți bine cu tine fiind o persoană generoasă. Îți place să fii, hai să numim mama răniților, însă aici este răspunsul acestei surprize. E ca și cum aici pentru tine nu e nicio surpriză, că îți place să fii, nu neapărat să faci pe plac, ci să stai în picioarele celorlalți cumva. Îți place, e o satisfacție emoțională, e o satisfacție personală, însă aici este vorba despre, dar nu mai este vorba despre a fi în detrimentul meu. Aici nu mai este vorba despre a mă dedica trup și suflet celorlalți, autosabotându-mi bunăstarea mea emoțională. E o lecție cruntă pe care unele balanțe au înțeles-o, au învățat-o, însă surpriza este că în sfârșit se așează în tine o conștiință, îmi vine să spun, o nouă conștiință, pentru că de-aia vorbim despre judecata. Se deschide. Da, mie nu-mi place să vorbesc despre chestia asta cu ce vorbesc alții în spiritualitate, cu se deschide al treilea ochi și da, noi nu îi deschidem pe ăștia, bine, da, pe al treilea. Se deschide al treilea ochi, ca să ne înțelegem, da? Conștiință foarte înaltă. Este o renaștere pentru foarte mulți dintre voi. Mă bucur să văd asta. Dacă este vorba despre o surpriză legată de partea materială, în legătură cu jobul sau, nu știu, poate un împrumut pe care voi l-ați făcut cândva cuiva, poate fi vorba de faptul că nu știu neapărat dacă vă va da înapoi datoria în totalitate, de exemplu, sau nu știu dacă neapărat va fi un lucru foarte pozitiv. În principiu pare foarte pozitiv, ceva în legătură cu banii, însă după aia aici avem un avertisment în care ți se spune fii foarte atent la orice semnale pe care tu le percepi ca fiind manipulare din partea celuilalt sau, mă rog, situația încearcă să fie manipulată ca să nu fie ceea ce pare. Poate fi vorba despre o înșelătorie aici, poate fi vorba despre niște lucruri făcute pe la spate. E ceva legat cu ața albă care tu va trebui să vezi, să fii foarte atent. 4 de cupe, cartea analizei. Da. Așadar, încercați, aici e un soi de avertisment. Da? Încercați să fiți atenți, vigilenți în această perioadă. Concluzia.
Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte reprezintă energia voinței noastre. Este energia care ne pune în mișcare, care ne face să mergem către ceea ce ne dorim. Ia uite ce frumos aici un as de cupe. Și un 7 de cupe. Dragii mei, poate exista foarte multă incitare, foarte multă dorință, foarte multă energie sexuală în luna februarie, foarte multă chemare către cucerire, mai ales bărbații, or să fiți foarte activați, foarte activați. Însă nu uitați ce am spus, că este un soi de, hai să spunem așa, poate de ce nu, în luna februarie, începând cu luna februarie, este un soi de test sau probă al vieții față de tine, să vadă dacă într-adevăr ai ajuns la acel echilibru despre care vorbeam, dacă într-adevăr ai ajuns să știi cine ești cu adevărat, dacă ți-ai făcut munca pe care ai făcut-o și nu este doar o muncă în care să zici, ok, mă simt acum, da, mă simt puternic, am încredere în mine, nu știu ce, dar când apare un context cu adevărat care să pună sub semnul întrebării sau să te pună la probă pe tine, cu tine însuți, aici este marele mister. De ce spun? Pentru că aici vorbim, se vede că este vorba despre iubire într-un fel sau altul. Aici se cere provocarea, vrea să spună că ești provocat să colaborezi și concluzia arată același lucru între ghilimele sau se leagă foarte bine una de cealaltă. Dacă vei fi pus la probă, vei fi pus la probă în funcție de atitudinea ta față de persoana care te atrage, persoana pe care vrei să o vânezi, persoana care te incită și așa mai departe. Pentru că avem un 7 de cupe care ne arată îmbătare cu apă rece, ne arată o idealizare foarte mare, fie că tu idealizezi acea persoană care, ca fiind nu știu dacă neapărat să-l numesc în mintea ta persoana asta are mult mai multe calități decât are. De-aia spun că e o probă pentru tine. Puteți să aveți pe o parte una dintre, hai să spunem, variante este asta pe care am spus-o, o altă variantă este pentru alții dintre voi. Multe opțiuni din punct de vedere emoțional care cer o acțiune din partea voastră, dar o acțiune pentru a ști să alegeți corect. Pentru că pot apărea, pentru unii dintre voi, pot apărea mai multe persoane, nu una singură. Și toate aceste opțiuni, toate aceste persoane pot fi foarte atractive în ochii tăi sau să te simți atrasă de toate aceste persoane sau, mă rog, cel puțin două sunt în care tu va trebui să lupți cu tine și să lupți pentru, hai să spunem, nu pentru a cuceri încă o persoană pe lista ta, dar nici pentru, sau, da, mă rog, nu știu, nu-i neapărat că vezi, Doamne, că aici nu vorbim despre persoane aventuriere, nu. Cavalerul de bâte este aventurier, dar aici nu vorbim despre aventură. Aici vorbim despre incitarea pe care o simțim, că și dacă nu suntem aventurieri, tot simțim o anume atracție magnetică în față de
mai multe persoane, aici e vorba de mai multe persoane. Și ce va trebui să faci și modul în care să acționezi va fi către acea persoană pe care cu adevărat crezi că este pe sufletul tău și cu care tu te vezi pe viitor. Pentru că nu oricine este ceea ce pare. Da? De aia se spune că 7 de cupe, cartea imaginației, a visătorului și așa mai departe. Trebuie să știi să lupți cu sinceritate pentru ceea ce îți dorești. Dacă îți dorești o relație ca lumea cu capul pe umeri, trebuie să nu te mai avânți iluzoriu sau să zici, aoleu, și dacă nu aleg bine. Nu știu, aici trebuie să dai dovadă că într-adevăr ai făcut o muncă personală cu tine. De-aia spun că este despre tine, este un test al vieții în care te pune la probă și zice, hai balanță să te văd, că tot zici că ai lucrat cu tine și că așa, hai că uite îți dăm o persoană, o singură persoană, pentru că în 7 de cupe, o singură cupă este cea în care se află un lucru pozitiv, adică o singură cupă în care se află această persoană potrivită pentru tine. Restul avem aici imaginea unei statui, avem imaginea unui castel, avem imaginea unui dragon, avem imaginea unui șarpe. Da, deci aici una singură este cea bună pentru tine. Va trebui să știi, să treci testul și să alegi acea persoană care este pusă de destin în fața ta, această persoană. Așa că aș spune că e interesantă perioada pentru voi. Este foarte pozitivă etalarea, doar că trebuie să încercați să rămâneți coerenți, treziți și într-adevăr să se confirme că ceea ce ați muncit, cum ați muncit cu voi, într-adevăr s-a implantat sau s-a implementat înăuntrul vostru și acum știți cu adevărat să fiți cine sunteți acum, cel renăscut. Nu pot să mai zic altceva, foarte tare tânăre voastră. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ceau!